Dragul munților, titlul expoziției de față este inspirat de aici. Avem o poză extraordinară, Principele Sairana, Principele Nicolae, la mijloc cu ajutatul regal Alecu Manolescu. De dragul munților și pentru vânătorii de munte, vivat! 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 Expoziția de față, De dragul munților, este un extras să spunem, din povestea unui cercetaș. Sunt evenimente care se referă la perioada de după primul război mondial. De dragul munților este sloganul pe care îl veți vedea pe panouri, pe venele care erau prezente la concursurile de schi. Și acum când vedem, iată, la 3 generații distanță, acest omagiu pe care domnul Alin Dimăncescu îl aduce înaintașilor săi, deci este, dacă vreți, o legătură foarte specială între familia regală, între armată, între cercetășie, între toți acești tineri, toată această mișcare sportivă. Noi astăzi asistăm la vernisarea unui adevărat proiect de microistorie, pentru că aici, din punct de vedere istoriografic, îl putem include. Cadrul creat în această mișcare la care colonelul Dimăncescu a fost parte, noi putem analiza din mai multe fațete acest album. Pentru onor înainte prezentați. Ostași, ați depus jurământul militar. Vă felicit! Servim patria!